Numai puțin de 42 de controle au efectuat inspectorii de muncă din județul Hunedoara în ultima săptămână în domeniile de fabricare de produse din minerale nemetalice și de comerț cu ridicata al materialului lemnos și a materialelor de construcție și echipamentelor sanitare. În urma verificărilor au fost aplicate sancțiuni de peste 12.000 de lei. Acțiunea s-a desfășurat pe raza întregului județ și a presupus verificarea atât în domeniul sănătății, securității în muncă, precum și în domeniul relațiilor de muncă. Ca și riscuri identificate în teren în cele două activități au fost următoarele. În cazul SSM, riscul de accidentare datorată lipsei de vizibilitate pe căile de acces și a manevrării necorespunzătoare a utilajului. Manipulări de mase grele și foarte grele, care duc la o serie de probleme de sănătate asociate cu dureri de spate și dureri musculare. În domeniul relațiilor de muncă, această activitate este susceptibilă de încălcarea dispozițiilor legale privind angajarea personalului, transmiterea în termen legal a contractelor individuale de muncă, durata timpului de muncă și muncă suplimentară, întocmirea evidenței orelor de muncă, repaus periodic, săptămânal sau sărbători legale sau munca de noapte. În această săptămână au fost efectuate 42 de controle în ambele domenii, constatându-se un număr de 52 de deficiențe și s-au dispus măsuri pentru intrarea în legalitate. Totodată s-au aplicat 36 de sancțiuni, dintre care 3 amenzi în valoare de 12.500 de lei, toate în domeniul sănătății și securității în muncă, restul fiind avertizmente. Potrivit reprezentanților Inspectoratului Teritorial de Muncă Hunedoara, săptămâna aceasta se va desfășura o nouă acțiune de control, de data aceasta în domeniul îngrijirii copiilor la nivelul grădinițelor și creșelor din județ, precum și altor activități de acest gen.